Știți că una dintre criticile care se aduc acestei sărbători este, domnule, noi n-ar trebui de fapt să sărbătorim Crăciunul. Știți de ce? Pentru că în Biblie nu ni se cere lucrul acesta. Să sărbătorim, nu-i așa, nașterea Domnului într-o dată în care păgânii odinioară aveau sărbătorile lor păgâne. Deci aceasta va fi prima parte a discuțiilor noastre, să încercăm să răspundem la aceste întrebări. În a doua parte a discuției noastre aș vrea să ne ocupăm de teologia Crăciunului. Ce sărbătorim de fapt și ce semnifică ce sărbătorim. E ușor de răspuns la întrebările astea. Așadar, lucrurile se petrec taman pe dos. Păgânii au preluat sărbătoarea creștină și au îmbrăcat-o într-un ritual păgân pentru ca să atragă din nou oameni la templele lor. Există și un aspect cultural în toate lucrurile astea. Nu putem să dezbrăcăm creștinismul nostru de cultură. Crăciunul economic nu este o extensie a Crăciunului creștin, ci este o deturnare a lui. Crăciunul nu este un sezon de cumpărături, nu este o stare emoțională temporară, nu este o tradiție identitară. Și când e vorba despre nașterea Domnului Isus, ce se întâmplă este că oamenii l-au văzut, el a interacționat cu oamenii, lucrurile s-au întâmplat, e real. Domnul Iisus a fost, iată, o persoană istorică, el a existat Absolut. În istorie. La început a fost cuvântul și cuvântul a fost cu Dumnezeu și cuvântul a fost Dumnezeu. Fiecare evanghelist este foarte interesat să spună faptul că, în sfârșit, Dumnezeu se întoarce să locuiască din nou. Haideți să nu transformăm sărbătoarea asta, dragii mei, în motiv de dispute. Dacă este să adunăm la oaltă discuția din seara asta, atât ce ai spus tu, Beni, cât și ce ai spus tu, Virgil, noi sărbătorim Crăciunul nu de frica pedepsei. Noi sărbătorim Crăciunul atrași de speranță. El a început să lucreze regenerarea creației, născându-ne pe noi din nou, și noi ne uităm înspre escaton, la momentul revenirii lui Hristos. El spune, iată eu, cu autoritatea pe care o am, iată eu fac toate lucrurile noi.